Una bună, una rea. Am văzut mașinile celor de la Haas și Audi și lansările lor nu puteau fi mai diferite. Haas a ales să arunce un clip de 1 minut și 13 secunde doar cu designul mașinii. Fără discuții corporatiste, fără palavre, doar mașina. La cât de bine arată monopostul, nici nu cred că trebuia și altceva. Mie, personal, îmi place tare mult toată compoziția. Bine, e ușor așa când sponsorul principal are aceeași paletă de culori ca și constructorul, nu ca la alții. Că în videoul de prezentare opus în fața mașinii roți ce de fapt ar fi venit pe spate, e ok, suntem oameni, mai facem greșeli, atâta bai să fie. Designul e 9 din 10. Apoi Audi. Băi frate, was ist das? Mi s-a părut bizar cum a început ei prezentarea pe un nivel, ca apoi după 5 minute să cheme toată ceata aia de oameni sus la următorul nivel și tu stăteai și te uitai cum urcă ăștia scările. Nu se întâmpla nimica. După o vreme de stat așa, mai bagă o numărătoare inversă de încă 5 minute. Deja eram pregătit să închid când a început momentul artistic. Cu muzicuță, cu ceteraș și un repăraș, vai capul lui săracu. Eram așa chinuit de cringe că mă gândeam să-mi iau concediu medical, dar m-am răzgândit din cauza lui Bolojan. Dar ok, mașina. Cum e mașina? E fix ce ne-a arătat ca și concept în noiembrie anul trecut, doar că de data asta au mai pus și stickerele cu sponsorii. Și sincer, nu mi-a plăcut atunci și nu-mi place nici acum. Jumătatea de față a mașinii, superbă. Cu jumătatea din spate nu mă pot împăca și lipsa asta de integrare. Nu îmi place cum e tăiat așa în două, dar măcar nu e la fel de rău ca și barul din 99. Ce vremuri. Deci da, știu că la unii le place, dar eu nu pot să-i dau mai mult de nota 5. Îmi pare rău. Tu ce părere ai? Sunt curios dacă sunt minoritate cu hate-ul ăsta pe Audi.